Salut mă șacalilor, bine v-am regăsit la un nou tutorial pe acest canal de YouTube. Da, băieți, primul tutorial și sper că mai vreți alte tutoriale. Sper că o să vă ajute foarte mult acest tutorial să nu mai aveți lag pe server, gen să vă boostați FPS-urile, să aveți cât mai multe FPS-uri pe server și să vă meargă 5M-ul destul de bine pe orice server de 5M. Eu joc pe un server foarte populat, Underground România, și vreau să zic că aici trebuie un calculator mai decent pentru a putea juca destul de bine, pentru a putea să nu ai lag, dar eu am găsit niște setări și pentru calculatoare mai slăbuțe. Nu trebuie să vă jucați cu calculatoare, să vă zic, cu componente mai slabe. Și dacă urmăriți acest tutorial și faceți exact cum am făcut eu, o să vă meargă destul de bine 5M-ul, nu o să mai aveți nicio problemă și o să 100% o să vedeți că o să vă ridicați FPS-urile de la 40, o să ajungeți în jur de 150-160. Eu am putut să ajung la 170 FPS-uri, gen este un boost pentru a putea să nu mai aveți lag când intrați în oraș, multe alte lucruri. Haideți să dăm drumul la treabă, să vă explic pe scurt, urmăriți cu atenție tutorialul și haideți să strângem noi 40 de like-uri pentru următorul tutorial dacă vreți să vă zic și alte lucruri. Nu uitați, dacă vreți un alt tutorial sau vreți altceva sau vreți să vă zic un alt tutorial sau aveți alte probleme, le lăsați în secțiunea de comentarii. Dați un like, abonați-vă dacă n-ați făcut-o, haideți să dăm drumul la treabă. Da, să vă scoatem mai suntem pe bannerul de la 5M, aici intrați foarte ușor și dați la setări. O să arate foarte mult aceste setări, gen o să trebuiască să le luați la rând. Pentru a putea boosta în gen să nu aveți lagul acela mare pe 5M când intrați. Și încă o mică problemă, aici gen o să aveți, nu să aveți nimica bifat sau în mare parte aveți bifat chestia asta. Vă zice fratele că aveți lag dacă vă boostați așa, gen să aveți să vadă 5M-ul de genul. Dați aici pe off ca să nu aveți nicio problemă, pentru a putea să nu aveți lag când intrați pe 5M sau alte lucruri, gen dacă se întâmplă să intrați pe un server mai populat, să nu aveți lag. Haideți să intrăm pe serverul de 5M, gen dacă intrați pe Underground România și vreți să vă conectați aici pe serverul acesta, vedeți că o să vă apară chestia aceasta, bannerul acesta, aceste lucruri, și aici mai jos o să vă apară banner Underground România. Intrați, dați pe linkul acela și intrați și faceți-vă cont de banner și dați un test acolo pentru a putea intra pe serverul Underground România. Dacă vreți să testați și voi acest server, dacă vreți să vă jucați și voi, cu mare drag vă aștept aici. Și nu uitați, dacă vreți să aplicați și voi, dacă sunteți pe Underground România, dacă vreți să aplicați și voi în paramedic, vă așteptă fratele alături de noi. Suntem aici o familie foarte unită. Vă aștept în paramedic pe toți care vreți să intrați. Testele sunt foarte easy. Haideți să intrăm pe server. O să vă explic în mare parte niște setări gen slabe, le dăm pe toate pe off pentru a putea să nu mai avem lag, testuri, toate lucrurile. O să vă arăt gen să nu cădeți prin mapă și alte lucruri. O să vă arăt în setările de la 5M pentru a putea să mențineți boostul acela de la calculator și alte lucruri, să puteți să filmați, pentru că pe alte servere vă trebuie să și filmați sau să vreți să faceți clipuri, gen vreți să filmați pentru YouTube sau vreți să faceți o dovadă pentru a putea sancționa pe cineva. Urmați setările acestea pentru că vă merge. Dacă vreți să vă dau și setările pentru OBS, să vă puteți să filmați și cu OBS, cu setările mele care le am în OBS, nu uitați, dați în secțiunea de comentarii. Da, băieți, aceste setări sunt pentru a putea face live și pentru a putea filma pe un server de 5M. Eu de asta le-am dat pe toate pe slăbuț. Am căutat setări la oameni care au făcut tutoriale de genul și m-am uitat și am testat și de asta mi-a ieșit acest lucru. M-ați întrebat pe live și de asta am făcut și acest clip. Așteptăm puțin să mi se încarce și mie testurile. Da. Suntem aici pe 5M, haideți să dăm drumul la treabă. O să trebuiască să luați niște setări mai ușoare pentru a putea. O să dăm aici la car și haideți să dăm drumul la treabă. Aici de să vedeți la minim, gen să nu aveți lag sau alte lucruri. Al doilea lucru, de să dați asta pe Windows gen 11 pentru a putea să nu aveți lag. După aia dați rezoluția monitorului vostru concretă ca să știți și voi ce rezoluție aveți la calculator. Uitați-vă și aflați rezoluția aceea pentru a putea folosi acest lucru. Stai să mă trag și eu pe
pe margine aici, scuzați-mă puțin. Da. După aia, pentru al doilea lucru, dați-le toate pe off. Aici, gen, dați-le o să le aveți pe pornit, dați-le pe off toate la rând, dați-le pe off. Acestea tot la fel, pentru că sunt pentru rezoluție și alte lucruri. Acest lucru este pentru încărcarea testurilor. Gen, dacă vreți să vi se încarce testurile mai greu, mai repede, cum vreți voi. Gen, puneți-l la jumate dacă aveți un calculator mai slăbuț sau vreți să filmați pe serverul principal unde vreți voi să filmați sau vreți să faceți clipuri pe YouTube, alte lucruri, live-uri și alte minuni care vreți voi să le faceți, dați-o la jumate pentru a putea să vi se încarce testurile pe serverul dorit. Haideți să dăm drumul la treabă, toate astea le dați pe normal, căutați că să le aveți pe H, pe genul să consume foarte, foarte mult. Vedeți că s-a înroșit asta de aici de sus, s-a înroșit în gen calculatorul vostru să solicitați pe serverul care vreți voi să jucați, în gen începe să meargă mai mult resursele, nu dă la filmare, nu lasă filmarea să meargă, gen o să provoace lag pe video, pe clipul vostru sau pe alte lucruri. Eu gen am dat-o pe off ca să nu-mi provoace lag, tot la fel și aici vedeți. Asta puteți să o dați pe medium, cum vreți voi, tot la fel testurile și alte lucruri. Aici dați pe off pentru a putea să vă meargă destul de bine. Gen le luați la fel cum le-am eu, le dați pe toate pe off pentru a putea să jucați destul de bine pe serverul vostru dorit. Pentru a putea să încercați alte lucruri sau alte minuni sau alte prostii, puteți să folosiți acest lucru. Haideți să începem și cu al doilea lucru. Pentru aici la un fel de mare parte să vă iau, aveți nevoie și pentru acest lucru, pentru aceste setări la display, să le faceți exact cum le-am eu, nu știu mulți, le aveți date la maxim și aceste lucruri, încercați să le dați cum le-am eu date pentru a putea juca mai lejerean. Acestea sunt setările ce gen le folosesc eu. Astea sunt pentru microfon, pentru toate lucrurile, să am încă și toate lucrurile de genul. Dar astea sunt principalele setări care voi de să le aveți pe calculatorul vostru. Gen, trebuie să le folosiți pentru a putea să nu aveți lag și alte lucruri și alte minuni pe un server dorit de 5M. Nu mai am ce să vă arăt, gen v-am arătat tot ce a trebuit să vă arăt. În mare parte acestea sunt setările care vă apar, consola și toate lucrurile, gen eu le-am dat toate pe normal. Aici setați voi cum vreți să aveți jocul, gen cum vreți să aveți voice-ul sau cum vreți să vorbiți și alte lucruri. Puteți să le faceți voi, gen le lăsați pe normal, nu umblați la ele pentru ca să aveți alte probleme. Gen asta este singurul lucru care trebuie voi să-l faceți pe 5M. Acest lucru, aici desumblați, aici este singura problemă care vă dă lag. Setările mele au fost date pe medium, gen luați-le și voi, folosiți-le și voi pentru a putea să filmați. M-ați întrebat pe live și uitați că v-am făcut și acest tutorial, gen să vi-l scot să îl vedeți voi. Da, încă o mică problemă, o să vă zic că aici o să aveți dat la 10, gen să mai întâmplă să le mai aveți date. Vedeți, dacă umblați, încep și umblă toate setările, voi ieșiți, gen uitați, haideți să mai vă arate fratele vostru odată, să le facem și noi cum ar trebui. Da, uitați, le avem normal toate, nu e nicio problemă. Astea sunt setările pentru a putea să filmați pe un server dorit de 5M. Sper că v-a ajutat acest tutorial, sper că ați înțeles acest tutorial. Vă mulțumesc de mult că mă susțineți pe live-uri și sunteți alături de mine, pentru că pe live ne-a cerut acest tutorial. Pe live ne-a cerut Adriane, fă acest tutorial, Adriane, mai fă acest tutorial și chiar avem nevoie de acest tutorial. Și am zis, ok, haideți că o să fac acest tutorial, o să-l postez, am zis că postez azi n-am postat. Sper că o să vă ajute destul de mult acest tutorial. Dacă n-ați înțeles sau dacă aveți nelămuriri, mă puteți contacta pe Discord, unde o să vă răspund oricând, la orice oră, sau pe Discordul meu, unde o să fiu tot timpul, sau mă găsiți în oraș, pentru că sunt tot timpul activ în orașul acesta. Da, băieții, alte probleme sau alte lucruri, nu am ce să zic, gen nu am ce probleme pot să mai vă zic. Acestea au fost lucrurile, nu uitați, dați-mi un follow, abonați-vă dacă n-ați făcut-o, dați și voi un subscribe la acest canal de YouTube.
Eu am fost Adrian Light, ne revedem data viitoare, poate la un alt tutorial, dar în mare parte mă găsiți pe live-uri. Eu am fost Adrian Light și vă pup. O zi minunată. Salut!